Cuvântul Domnului pentru astăzi, în vremurile astea dificile în care intrăm. E din Habacuc, capitolul 3, de la versetul 17 până la 19 și spune în felul următor: Căci chiar dacă smochinul nu va înflori, vița nu va da niciun rod și rodul măslinului va lipsi, și câmpiile nu vor da hrană, oile vor pieri din staule și nu vor mai fi boi în grajduri, eu tot mă voi bucura în Domnul, mă voi bucura în Dumnezeul mântuirii mele. Ce afirmație frumoasă! Circumstanțele exterioare ale vieții nu pot ca să influențeze bucuria care este în interiorul nostru, datorită faptului că Dumnezeu este Cel care ne-a salvat și ne salvează. Versetul 19: Domnul Dumnezeu este tăria mea. El îmi face picioarele cale cerbilor și mă face să merg pe înălțimile mele. Amin. Frați și surori, iubiți prieteni, toți cei care ascultați mesajul ăsta, în viața asta puține sunt momentele în care putem să spunem: acum nu mai pot controla nimic. Acum nu mai pot controla nimic. Sau cel puțin așa ne se pare. Ne simțim bine știind că suntem în controlul tuturor lucrurilor din viața noastră. Avem planurile făcute pe o perioadă lungă de timp și acum, dacă ar fi să intrăm pe telefoane și să deschidem agenda Google sau orice alt fel de agenda, calendar, vedem acolo lucrurile pe care ni le-am planificat pentru tot anul din ianuarie până în decembrie. Unii au planificat poate și pe anul viitor, poate pe anii viitori. Poate ne-am gândit să salvăm ceva bani și poate ți-ai făcut planuri să salvezi ceva bani, să poți să-ți îndeplinești visul, să cumperi bucățica aia de pământ în România pe care ai pus ochii anul trecut sau anii trecuți, să cumperi apartamentul ăla care visezi, casa la țară și așa mai departe. Planuri. Copii cu planurile lor de școală, cu planurile tale pentru ei ca părinte, pentru viitorul lor, la ce școală să meargă, la ce universitate să meargă în viitor, în ce fel să-și curuiască viitorul. Și nu zic că e rău să ne facem planuri, dar interesant este că planurile pe care le facem ne dau un oarecare sentiment că suntem în controlul lucrurilor. Dar uite că câteodată Dumnezeu îngăduie anumite lucruri să se întâmple pe fața pământului, neprevăzute lucrurile acestea, îs grozăvii în lumea întreagă în momentul de față, care ne influențează în mod direct. Au fost grozăvii dintotdeauna. În Africa e sărăcie și foame și război, în Asia la fel, Orientul Mijlociu, stare de războaie tot timpul, care nu ne-au influențat în mod direct, dar acum sunt lucruri prin care noi trecem în Europa, noi trecem în România, în Franța, în Austria, în Germania, în Anglia, în Irlanda, aici în Dublin, da? Și în celelalte localități din Irlanda, în Irlanda de Nord, frații noștri din lucrarea misiune, grozăvii care se întâmplă și, într-un fel, toate astea care se întâmplă în jurul nostru ne afectează controlul asupra prezentului și viitorului, cel puțin așa cum ni le-am imaginat și ni le-am planificat. Poate ne punem întrebarea ce o să se întâmple mâine. Franța, Austria, Ungaria, România, Cehia, Irlanda, de mâine, de marți, țări închise. Nu știm. Nu știm cât va fi starea asta care ne scoate din normal și ne face să simțim că nu mai suntem în control în totalitate. Și acum o paranteză, de parcă am fi fost vreodată în control. Dar se ridică întrebarea la care vreau să răspund astăzi prin cuvântul Domnului și cred că am primit mesajul ăsta din partea Domnului, prin Duhul Domnului, în bunătatea Lui. Și se ridică întrebarea cum să am control, cum să ai control când lucrurile scapă de sub control. Cum să ai control când lucrurile scapă de sub control. Și o să avem 3 exemple din cuvântul Domnului în ziua de astăzi. Și primul exemplu îl avem din 2 Împărați, capitolul 6, de la versetul 13 la 17. Dacă aveți Biblia, vă rog să o deschideți acasă, acolo unde sunteți, și să citiți. 2 Împărați 6, de la 13 la 17. E o frântură din pasaj. Când o să aveți timp, o să puteți citi în întregime, dacă e nevoie. Sirienii înconjoară Dotanul pentru că au înțeles că nu pot să biruiască pe împăratul lui Israel dacă nu îl prind pe omul Domnului, pe Elisei,
care descoperă, prin descoperirile primite de la Domnul, planurile sirienilor împotriva împărăției lui Israel. Și în felul ăsta dejoacă toate planurile și atacurile planificate. Și împăratul sirienilor zice, duceți-vă și vedeți unde este, și e vorba de Elisei, ca să trimit să-l prindă. Au venit și i-au spus, iată că este la Dotan. A trimis acolo, împăratul Siriei, cai, care și o oaste puternică. Au ajuns noaptea, au înconjurat cetatea. Slujitorul omului lui Dumnezeu s-a sculat de dimineață și a ieșit și iată că o oaste înconjura cetatea cu cai și cară. Și slujitorul omului lui Dumnezeu a zis omului lui Dumnezeu, Domnul meu, cum vom face? Și cam asta e întrebarea care se ridică acum. Cum vom face? El a răspuns, nu te teme, căci mai mulți sunt cei cu noi decât cei cu ei. Elisei s-a rugat și a zis, Doamne, deschide ochii să vadă. Și Domnul a deschis ochii slujitorului, care a văzut muntele plin de cai și de cară de foc împrejurul lui Elisei. Și acum răspund la întrebare, cum să ai control când lucrurile scapă de sub control? Răspunsul este răspunsul Domnului și al cuvântului Domnului. Ai control când lucrurile scapă de sub control, punându-te de partea Domnului. Eu am predicat din pasajul ăsta în biserică cu ceva timp în urmă și aminteam atunci și subliniez acum în mod deosebit că slujitorul vede muntele plin de cai și de cară de foc, nu împrejurul lui, zice, ci împrejurul lui Elisei. El știe că el nu-i vrednic pentru că e necredincios. Dar carele de foc ale Domnului, îngerii Domnului erau trimiși acolo ca să protejeze pe Elisei, pe omul Domnului. Și realitatea este că ajungi ca să rămâi în control când lucrurile din jurul tău scapă de sub control, când toți se dau peste cap și nu știu ce să facă, tu rămâi în control pentru că tu te pui de partea Domnului. Dacă ne punem de partea Domnului, rămânem în control. Dar ce e iarăși interesant, nu e controlul nostru, nu o să fie controlul nostru, ci e controlul lui și modul în care el controlează lucrurile e mult mai bun decât modul meu de a controla lucrurile. Înțelepciunea lui, Dumnezeu, e mult mai mare decât înțelepciunea mea. Puterea lui, Dumnezeu, e mult mai mare decât puterea mea. Roman, capitolul 8, e un pasaj extraordinar de la versetul 35 în continuare. În privința asta, cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Vezi, n-ai cum să fii despărțit de dragostea lui Hristos dacă nu o ai, dacă nu e acolo. Dar dacă tu ai cunoscut dragostea lui Hristos, dacă ai cunoscut cine este Iisus Hristos ca mântuitor, atunci n-are cine să te despartă pe tine de dragostea lui. Tu ești de partea lui, te-ai pus de partea lui. Și așa rămâi în control. Necazul sau strâmtorarea întreabă. Priconirea sau foametea, sau lipsa de îmbrăcăminte, sau primejdea, sau sabia. Romani 8:36, după cum este scris, din pricina ta suntem dați morți, toată ziua suntem socotiți ca niște oi de tăiat. Totuși, în toate aceste lucruri, completez eu, prin care trecem, prin care am putea trece, prin care vom trece, noi suntem mai mult decât biruitori prin acela care ne-a iubit. Prin Iisus Hristos, suntem de partea Lui. El ne-a iubit, ne-a chemat lângă El, veniți după mine și noi am mers după El. Și în momentul în care am mers după El, rămânem în control. Vă voi da odihnă pentru trupurile voastre, zice, da? Sufletele voastre. Căci sunt bine încredințat că nici moartea, continuă Pavel în Romani 8:38, nici viața, nici îngerii, nici stăpânirile, nici puterile, nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici înălțimea, nici adâncimea, nici o altă făptură sau zidire. Cu alte cuvinte, nici măcar cel rău nu vor fi în stare să ne despartă de dragostea lui Dumnezeu care este în Iisus Hristos, Domnul nostru. Și acum rugăciunea noastră ar trebui să fie, în vremurile astea, din nou, Doamne, ne punem de partea Ta și îți mulțumim că Tu rămâi în control. Și în felul ăsta și noi rămânem în control, prin controlul pe care Tu îl exerciți peste viața noastră, peste mintea noastră, inima noastră, dorințele noastre. Al doilea răspuns la întrebarea cum să ai control când lucrurile scapă de sub control. Îl găsim într-un alt pasaj. E pasajul din Matei 26,
de la 47 până la 54, în care Iisus este prins și Petru scoate sabia să apere pe Domnul. Și o să citesc pasajul și cei care urmăriți, citiți împreună cu mine Matei 26 de la 47 în continuare. Pe când vorbea el încă, iată că vine Iuda, unul din cei 12, cu o gloată mare, cu săbii, cu ciumege, trimiși de preoții cei mai de seamă și de bătrânii norodului. Vânzătorul le dăduse semnul acesta: pe acela pe care îl voi săruta eu, acela este. Să puneți mâna pe el. Îndată Iuda s-a apropiat de Iisus și i-a zis: plecăciune, învățătorule, și l-a sărutat. Iisus i-a zis: prietene, ce ai venit să faci, fă? Atunci oamenii aceia s-au apropiat, au pus mâinile pe Iisus și l-au prins. Și unul din cei ce erau cu Iisus, și ăsta e Petru, a întins mâna, a scos sabia, a lovit pe robul marelui preot și i-a tăiat urechea. Atunci Iisus i-a zis: puneți sabia la locul ei, căci toți cei ce scot sabia, de sabie vor pieri. Crezi că n-aș putea să rog pe Tatăl meu, care mi-ar pune îndată la îndemână mai mult de 12 legiuni de îngeri? Dar cum se vor împlini scripturile care zic că așa trebuie să se întâmple? Și întrebarea asta Domnului Iisus e foarte interesantă, pentru că de fapt justifică atitudinea pe care el o are. De ce nu se împotrivește? De ce nu se apără? De ce nu se protejează? El trebuie să împlinească scripturile, Vechiul Testament, care vorbeau despre planul lui Dumnezeu de mântuire pentru toți. Dar în situația asta în care vedem că Petru simte că scapă controlul și pune mâna pe sabie ca să aibă din nou control asupra situației, avem și noi un răspuns din pasajul ăsta. Cum să ai control când lucrurile scapă de sub control? Și răspunsul este: mergi în planul Domnului. Poate să părea simplu răspunsul ăsta. Poate s-ar părea foarte complicat răspunsul ăsta. Simplist și complicat în același timp în ce privește împlinirea lui. Dar e o realitate. Dacă vrei să rămâi în control, când toate lucrurile din jur scapă de sub control, tu trebuie să mergi în planul Domnului. Repet, la primul punct, numai Dumnezeu are planurile perfecte. S-ar putea ca tu să nu pricepi acum care e planul lui Dumnezeu în toată situația asta, cu ce se întâmplă în lume, în Europa, în Irlanda, în casa ta. S-ar putea ca să nu știi de ce se întâmplă toate astea. Din punctul omului de vedere, privind la pasajul nostru, e o absurditate ca Fiul lui Dumnezeu, care are la dispoziția sa 12 legiuni de îngeri, să se lase prins și batjocorit de oamenii fără de lege. El, Creatorul, gândiți-vă, să se lase la batjocura creației sale. Dar el a făcut lucrul ăsta pentru că urma planul lui Dumnezeu și împlinea scripturile care vorbeau despre planul lui Dumnezeu. Așa că dacă vrei să rămâi în control când lucrurile scapă de sub control, tu trebuie să mergi în planul Domnului, să urmezi planul lui. Și sfatul pe care eu îl dau acum este: așteaptă ca Dumnezeu să-ți descopere ce vrea să facă. Și un lucru e foarte sigur, frați și surori și iubiți prieteni, Dumnezeu va descoperi bisericii sale planul lui. Noi nu știm ce se află în spatele situației actuale. Nu știm de ce, cum, cât timp, prin ce mijloace, unde se vrea să se ajungă. Dar știm cine e deasupra situației. Noi nu știm cine e în spatele situației și în ce fel sunt plănuite toate lucrurile, dar știm cine e deasupra situației. Acum, în spatele situației e cel rău, cu siguranță, care face rău la multă lume, dar deasupra situației e Dumnezeu, care se uită, își întărește copiii lui cărora le promite că va fi cu ei în toate zilele, atenție, și azi, și mâine, și poimâine, până la sfârșitul veacurilor. Planul lui Dumnezeu e câteodată întrețesut cu astfel de momente, care sunt greu de înțeles, greu de acceptat, greu de primit. Dar dacă vrei să fii în control, când lucrurile scapă de sub control, atunci trebuie să mergi în planul Domnului. Și vei vedea cum El lămurește planul lui, pentru că, iarăși spun, atenție, Dumnezeu nu își lasă niciodată biserica în întuneric. Duhul Domnului a fost în Vechiul Testament, în Noul Testament, în vremea de astăzi rămâne un duh de descoperire. Domnul Iisus a promis înainte ca
să moară, să meargă la cruce și apoi să se înalțe, a promis că va trimite Duhul Sfânt. Și despre Duhul Sfânt se spune că El va lua din ceea ce e al meu, spune Domnul Iisus, și vă va descoperi. Eu cred că Duhul Domnului ne va descoperi și biserica va vedea lămurit care este planul lui Dumnezeu, care e planul celui rău și biserica trebuie să se pună de partea Domnului și biserica trebuie să accepte și să meargă în planul Domnului. Al treilea punct, cum să ai control când lucrurile scapă de sub control. Avem un alt exemplu a Scripturii și exemplul ăsta este episodul în care Ștefan e împroșcat cu pietre pentru credința și mărturisirea credinței în Dumnezeu. Și o să citim din Fapte, capitolul 7, de la versetul 51 în continuare. Oameni tari la cerbice, netăiați împrejur cu inima și cu urechile, voi totdeauna vă împotriviți Duhului Sfânt. Cum au făcut părinții voștri, așa faceți și voi. Și asta e ceea ce el spune cu tărie, cu îndrăzneală, privindu-i în ochi, față în față, pe învățații evrei ai vremii aceleia, care îl respinseseră pe Domnul Iisus, dar care aveau nevoie de mărturisirea Evangheliei. Pe care din proroci, continuă el, Fapte 7 cu 52, pe care din proroci nu i-au prigonit părinții voștri. Au omorât pe cei ce vesteau mai dinainte venirea celui neprihănit, pe care l-ați vândut acum și l-ați omorât. Voi care ați primit legea dată prin îngeri și n-ați păzit-o. Când au auzit ei aceste vorbe, îi tăia la inimă și scrâșneau din dinți împotriva lui. Dar Ștefan, plin de Duhul Sfânt, și-a pironit ochii spre cer, a văzut slava lui Dumnezeu și pe Iisus stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu. Ce vedenie extraordinară în timpul propovăduirii Evangheliei. Și a zis, iată cerurile deschise, văd cerurile deschise și pe Fiul omului stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu. Ei au început atunci să răcnească și au astupat urechile și s-au năpustit toți într-un gând asupra lui. L-au tărât afară din cetate și l-au ucis cu pietre. Martorii și-au pus hainele la picioarele unui tânăr numit Saul și au aruncau cu pietre în Ștefan, care se ruga și zicea, Doamne Iisuse, primește Duhul meu. Apoi a îngenunchiat și a strigat cu glas tare, Doamne, nu le ținea în seamă păcatul acesta. Și după aceste vorbe a adormit. Din punctul de vedere al tuturor, imaginea asta a unui om împroșcat cu pietre e sinistră, e groasnică. Cum să stai să te uiți când un om este împroșcat pentru credința lui? Cum să participi la asta? Dar Ștefan era împroșcat pentru credința lui, pentru Iisus pe care l-a proclamat, pentru Iisus pe care l-a văzut la dreapta lui Dumnezeu. Și omul ăsta, în timp ce oamenii aruncă cu pietre în el ca să-l omoare, se roagă pentru ei și zice, Doamne, nu le ține în seamă păcatul acesta. El știe un lucru, care e mai presus de toate lucrurile care se întâmplă în jurul lui, chiar și mai presus de pietrele care vin spre el să-l omoare. El știe că Domnul îl așteaptă dincolo de viața asta. Cum să ai control când lucrurile scapă de sub control? Al treilea răspuns, te uiți la realitatea de dincolo. Noi avem descoperite, frați și surori, noi avem descoperit realitatea de dincolo. E Domnul, Dumnezeul Universului, care ne așteaptă ca să venim la El. Asta e realitatea de dincolo. Dacă vrei să fii în control, când lucrurile scapă de sub control, uită-te la realitatea de dincolo și tânjește, dorește-ți viața veșnică. Acolo El va mântui și trupul și sufletul. Vom fi întregi în trupuri de slavă, în prezența Celui veșnic, Celui care este începutul și sfârșitul tuturor lucrurilor, dar care nu are început și care nu are sfârșit. Nimic nu se poate compara cu viața veșnică și atunci ăsta este mesajul pe care noi îl primim în ziua de astăzi. Dacă vrei să fii în control, când toate lucrurile din jur scapă de sub control, dacă vrei să nu-ți pierzi cumpătul, dacă vrei să nu te îngrozești văzând lucrurile ce se întâmplă în jurul tău, uită-te la realitatea de dincolo. Am spus bisericii de atâtea ori, Dumnezeu este realitatea mult mai reală, mai pertinentă, mai completă, desăvârșită decât lucrurile prin care noi trecem. El este mai real chiar și decât noi, în ideea că El este veșnic și perspectiva Lui asupra vieții noastre și a tot ceea ce se întâmplă cu noi este perfectă, e desăvârșită. Pe când perspectiva pe care noi avem este foarte, foarte limitată. Dar dacă ne uităm la realitatea dincolo, la El și tânjim la El și după El și după viața veșnică, atunci rămânem în control.
pot fi în control și poți fi în control când lucrurile scapă de sub control, punându-te de partea Domnului. Fă pasul la dreapta lângă Domnul. Asta e sfatul pe care îl dau eu în ziua de astăzi prin Duhul Domnului, prin cuvânt. Și îl dau cu toată bucuria. Încă o dată pot ca să spun, pune-te de partea Domnului. Nu-i nicăieri mai bine decât acolo. Și dacă vrei să fii în control, acolo trebuie să mergi. Pentru că la El e controlul. La tine nu o să fie niciodată control, la mine nu o să fie niciodată control desăvârșit de plin. Dar dacă vrei să fii în control când lucrurile scapă de control, pune-te de partea Domnului. Mergi și acceptă planul Lui. Mergi cu El și acceptă planul Lui. Dacă vrei să rămâi în control, mergi împreună cu Domnul. Domnul nu ne-a chemat ca să trăim așa cum vrem noi sau într-un fel anume și apoi vom merge la El. Nu, ci El promite că va fi cu noi în toate zilele. Mergi cu Domnul. Azi mergi cu Domnul, mâine mergi cu Domnul, poi mâine mergi cu Domnul, până când Domnul zice, hai acasă. Dar noi trebuie să mergem cu Domnul. Mergem cu Domnul. Și acceptăm planul Lui. Asta înseamnă să mergi cu Domnul. Dacă omul când nu acceptă planul Domnului, o ia ca și oaia aia care se rătăcește departe de turmă. Haideți să ne întoarcem din nou la Domnul și la urmarea Domnului. Și să călcăm pe urmele pașilor Domnului Iisus Hristos. Și al treilea lucru, putem să fim în control când lucrurile scapă de sub control, dacă tânjim după viața veșnică, la realitatea de dincolo de ceea ce se vede acum. Habacuc 3:17 am citit și închei cu versetele acestea, căci chiar dacă smochinul nu va înflori, vița nu va da niciun rod, rodul măslinului va lipsi și câmpiile nu vor da hrană, oile vor pieri din staule și nu vor mai fi boi în grajduri. Cam ce se prefigurează oarecum pe viitor. Versetul 18. Pune-te acolo, în versetul 18. Eu tot mă voi bucura în Domnul, mă voi bucura în Dumnezeul mântuirii mele. De ce? Versetul 19. Domnul Dumnezeu e tăria mea. El îmi face picioarele ca ale cerbilor și mă face să merg pe înălțimile mele. Și înălțimile noastre nu sunt locurile în care fugim ca să scăpăm. Înălțimile noastre nu sunt lucrurile pe care le strângem ca să ne descurcăm pentru o perioadă de timp, cu toate că trebuie să facem lucrul ăsta și să fim înțelepți. Dar înălțimile noastre sunt locurile în care noi ne retragem. E timpul ăla în care te-ai retras și ai stat lângă Domnul. E timpul ăla în care tu vii și te pui de partea Domnului. Timpul în care vii și îi spui, Doamne, eu în mâna Ta sunt și eu vreau să merg împreună cu Tine. Și în situațiile astea prin care trec. Și, Doamne, tânjesc după viața veșnică, tânjesc după Tine, tânjesc după ceea ce pregătești pentru fiecare dintre cei care cred în Tine. Domnul Iisus să ne binecuvânte pe toți în cuvântul ăsta și prin cuvântul ăsta. Și nu uitați, puteți să fiți în control când lucrurile scapă de sub control. Și toată cheia e la atitudinea pe care o avem față de Domnul și față de viața veșnică. Domnul să vă binecuvânte pe fiecare. Amin.